Hai. Bună, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom face un slime. Ingredientele sunt aracet, persil, ceva în care să punem aracetul și ceva în care să amestecăm. Trebuie aracet de ăsta, nu neapărat de ăsta. Bine, și hai să trecem la treabă. Desfac aracetul. Că nu vrea să curgă. Uia! Era ăsta, de aia nu curgea. Și l-am dat și pe ăsta pe mână. Uite. Așa. O să-l punem pe tot. Și o să fie alb. Cum? Să turnăm un pic de persil. Să amestecăm. Se pare că se formează. O să mai adăugăm un pic de persil. Dați. Nu vrea să se formeze. Mai adăugăm persil. Să mai adăugăm un pic, că se cam tot lipește. Bine, am adăugat cam mult, dar nu nimic. Se formeze. Se pare că se formează. Se face. Eu credeam că nu o să iasă, dar se pare că iese. Să mai amestecăm. Dar faza e că se cam tot lipește pe degete și nu înțeleg de ce. Dar nu e nimic. Să mai adăugăm un pic de persil. Las dau pe masă. Ui, Doamne, ui, Doamne. S-a format, numai că se mai încă rămâne pe degete. Mai amestecăm un pic. Să mai adăugăm persil. Ca să nu se mai lipească de degete. Trebuie să se formeze de mult, dar nu, se formează mai greu ăsta. Să amestec cu mâna. Că s-a format, doar că se mai lipește, na. Să mai adăugăm persil. Dar se formează special. Dar cred că știu de ce. Cred că trebuia să amestec mai înainte.
Uitați, se formează. E format, doar că se mai lipește. Să mai adăugăm un pic. Mama, e și fluffy slime, dar arată așa pufos. Dar uitați, se formează, e format. Uite-ne. Mi-mi place, chiar dacă, e cam lipicios. Uitați, o să mai ignorați. Uite, o să mai punem un pic de persil. Uitați, s-a format. Nu se mai lipește foarte puțin. Atâta. Dar ăsta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut cum a ieșit slime-ul. Mie și mov. E persilul mov. Așa. Bun, sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să mai fac slime-uri sau provocări. În comentarii de la voi aș vrea să scrieți provocările care vreți să le fac. Vă pup! Pa!